Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Pentru cei care nu mă cunoașteți, numele meu este Cosmin și ofer ajutor gratuit în privința actelor tuturor românilor care doresc să învețe sistemul din Anglia, Marea Britanie, UK. În acest videoclip vreau să vă arăt pas cu pas cum se aplică pentru Nino în 2021 după Brexit, acum când Anglia, Marea Britanie, UK a părăsit Uniunea Europeană. Am creat un articol în care am preluat informații direct din sursă oficială, condiții, criterii de eligibilitate și așa mai departe. Puteți să intrați pe Google să tastați cuvintele cum aplici pentru Nino, iar în căutările mie mi-apare site-ul meu în primul rezultat, da? cosminugain.com. Găsiți acest articol, dați click pe el. Vă recomand să-l citiți ca să căpătați o idee asupra sistemului, da, cum aplici, ce este Nino mai exact, de ce ai nevoie, cine este eligibil să aplice, în ce situații nu trebuie să aplici pentru că s-ar putea să îl primești gratuit, Nino în cazul copiilor, cum îl recuperezi dacă l-ai pierdut, cât durează până îl primești și alte informații utile. Vă informați voi aici, am creat acest articol pentru că dacă se schimbă ceva o să editez articolul și atunci este mult mai ușor să adaug ceva. În schimb, la videoclipuri trebuie să creez un alt videoclip și aceste lucruri ia timp. Și de asemenea în partea de jos informații dacă deții Nino. Din nou o să dau un edit acestui articol. Odată ce v-ați informat, puteți să dați click aici la secțiunea cum aplici pentru Nino. Pentru a începe aplicația, accesează pagina oficială dând click aici. Și te trimite direct pe pagina oficială a site-ului gov.uk, site-ul Guvernului Britanic. Poate nu te interesează informațiile pe care le prezint eu. Ca să ajungi direct la acest link, tastezi pe Google Apply for Nino. Și după cum vezi, îți apare direct site-ul Guvernului Britanic. Poate vrei să citești că știi limba engleză și nu vrei să mai intri pe site-ul meu. Intră direct aici. Mergem aici mai jos. Aceste informații sunt în articolul meu, da? Le-am trecut acolo. Și pentru a începe aplicația, dăm click pe butonul verde Apply. Înainte să începem, te informează că ar trebui să aplici online doar dacă ai nevoie de National Insurance Number pentru a munci în UK. Deci dacă ai nevoie de National Insurance Number ca să plătești doar anumite contribuții, s-ar prea putea să fie necesar să folosești o altă variantă de a aplica. O să mă informez asupra acestui subiect și o să editez articolul de pe site. Și continuă aici informațiile și spune că dacă ai următoarele documente, pregătește-le dinainte să începi aplicația. Un pașaport din orice țară, un permis de rezidență biometric sau un National Identity Card, buletin, da? Al unei țări din Uniunea Europeană. S-ar putea să trebuiască să introduci aceste informații de pe unul sau de pe mai multe dintre aceste documente. Și de asemenea îți spune că dacă nu ai niciunul dintre aceste documente, încă poți să aplici, dar s-ar putea să fie nevoie să oferi alte tipuri de informații și de asemenea s-ar putea să trebuiască să te prezinți la un centru pentru a-ți dovedi identitatea. Recomandarea mea pentru voi este să folosiți fie un pașaport electronic, fie un permis de rezidență biometric. Iar în aceste situații, după cum am vorbit și în articolul de pe site, aveți toate șansele să nu mai fiți chemați la un interviu pentru dovedirea identității, pentru că veți rezolva acest lucru online. Și pentru a începe aplicația, dăm click pe butonul verde Start Now. Lucrezi sau cauți de muncă în Anglia, Marea Britanie, UK și din nou îți afișează informația aceasta. Poți să obții National Insurance Number prin acest serviciu online doar dacă muncești sau îți cauți de muncă. Deci nu bifăm varianta 3. Dacă vrem Nino online, bifăm prima sau a doua variantă. Prima variantă, da, muncesc sau am o ofertă de muncă. Și a doua variantă, da, sunt în căutare de loc de muncă în UK. Deci bifați ce vi se aplică și dăm click pe butonul verde Continue. Care este numele tău? Introdu numele exact cum apare pe documentul de identitate pe care îl folosești ca să aplici pentru National Insurance Number. Mare atenție pentru că datorită acestui subiect cu
first name și last name și surname, s-au creat foarte multe probleme în trecut. Asigurați-vă că înțelegeți exact când completați formularele online. First name, da, se referă la primul prenume, dar aici zice first names. Deci este primul și al doilea prenume, dacă există. Să dau un exemplu. Cosmin, Cosminache. Cosmin, Cosminache. Cosminache. Acestea ar fi primele mele prenume. Și surname sau last name, da, cum apare în alte formulare, este numele de familie. Ugaen. Bun. Deci first names, da, le menționează pe amândouă. În alte părți ar putea să găsiți doar first name, ceea ce înseamnă doar primul prenume. Completați voi aici și dăm click pe butonul verde Continue. Ai mai avut și alte nume înainte de numele actual? De exemplu, poate te-ai căsătorit sau din cauza adopției. Da sau nu? Și apăsăm butonul verde Continue. Se schimbă și forma în care ne adresează anumite întrebări legate de sexul masculin și feminin. Nu mai este ca înainte, pentru că se tot schimbă legile și așa mai departe. Înțelegeți voi ideea, răspundeți ce sunteți, male sau female, bărbat sau femeie și continuăm. Care este data ta de naștere, ziua, luna și anul? Îți dă și un exemplu, da? Deci dacă este vorba de lună, nu pui 03, la exemplu îți arată că pui 3. Dacă ești născut pe data de 12 aprilie, pui 4, deci luna 4, nu pui 04. 12 aprilie 2000. Bun, continuăm. Care este naționalitatea ta? Și spune că asta o introduci în limba engleză. Deci dacă tu ești român, nu o să scrii aici român, o să pui Romanian. Uite, și apare aici. Și dai click pe Romanian și continuăm. Ai un pașaport? Toți cei care aveți pașaport apăsați butonul Yes și introduceți numărul de pe spatele pașaportului. Dacă nu aveți pașaport, bifați că nu și continuăm. Și aici apare întrebarea legată de buletin. Dacă nu aveți pașaport, probabil că o să folosiți buletinul. Apăsați butonul Yes, vă întreabă, da, National Identity Card este buletinul și aici introduceți CNP-ul. Și cu acestea fiind spuse, continuăm, pentru că următoarea întrebare este despre pre-settle status și settle status. Ai aplicat la schema numită EU Settlement Scheme? Da sau nu? Cei mai mulți dintre noi aplică pentru National Insurance Number online prin acest sistem, pentru că cel mai probabil au aplicat și au obținut pre-settle status sau settle status. Așa că o să mergem pe varianta cu da, am aplicat. Care este statutul tău prin schema numită EU Settlement Scheme? Și spune așa: am settle status, am pre-settle status, aștept decizia ca să văd dacă îmi oferă pre-settle status sau settle status. Și ultima variantă, cei de la Home Office mi-au refuzat aplicația pentru settle status sau pre-settle status. Dacă ți-au refuzat aplicația sau aștepți pentru o decizie, s-ar prea putea să îți și respingă aplicația ta pentru Nino, pentru că ai nevoie cumva să dovedești că ai drept de muncă în UK. Bun. Eu o să merg pe varianta că dețin pre-settle status. Să vedem ce se întâmplă în continuare și apăsăm butonul verde. Ai locuit în UK pentru toată viața? Da sau nu? Răspunde pur și simplu sincer la întrebări, nu încerca să te ascunzi așa cum fac mulți alți români, pentru că de multe ori sistemul este digital și știe deja răspunsul. Ei văd deja poate când a intrat, nu știm ce se ascunde în spatele acestui sistem digital. Continuăm. Când ai aterizat pentru prima dată în Anglia, Marea Britanie, UK? Și aici menționează să introduci data la care ai venit să locuiești în UK pentru mai mult de 30 de zile. Deci dacă ai venit în anul 2020 și ai stat o săptămână în vacanță și te-ai mai întors în luna decembrie 2020 și ai stat mai mult de 30 de zile, aici trebuie să incluzi data la care ai venit în luna decembrie. Deci din nou ziua, luna, anul. Și continuăm. Care este adresa ta? Pentru că în momentul în care aplici trebuie să te afli
în UK. Introduce aici un postcode și aici îți spune că te și ajută ei. Îți dă și un exemplu. Dacă luăm postcodul de aici și îl punem aici și apăsăm Continue, practic trebuie să selectezi adresa pe postcodul pe care tu îl introduci. Deci selectezi adresa ta și apăsăm butonul Continue. Putem să trimitem scrisori la adresa ta. Îți vom scrie despre această aplicație. Spune-ne dacă poți să primești scrisori acasă. Da sau nu. Dacă stai în casă cu niște oameni în care nu ai încredere și ți-ar putea deschide plicul, pentru că se întâmplă multe în această țară și am mai primit și mesaje pe pagina de Facebook. Dacă nu ai persoane serioase în casă, îți recomand să bifezi nu, iar la următoarea întrebare te va pune să introduci un postcode și o altă adresă a unui prieten, dacă cumva ai o persoană de încredere în UK care poate să primească scrisorile pentru tine, referitoare la National Insurance Number. Deci, cu acestea fiind spuse, bifează ce consideri că trebuie să bifezi. Eu o să merg pe varianta că da, putem să primim la adresă. Și continuăm. Putem să îți trimitem o confirmare prin e-mail. Îți vom trimite un e-mail cu o referință a acestei aplicații și îți vom spune ce trebuie să faci. Dacă, de exemplu, aplici cu buletinul și trebuie să-ți dovedești identitatea sau cu pașaportul sau trebuie să faci anumite chestii, trebuie să îți trimită, da? Prin e-mail. Deci îți recomand să faci această aplicație doar dacă ai o adresă de e-mail și îți recomand să te asiguri că vei avea acces pe toată perioada șederii tale în UK la această adresă de e-mail și o vei folosi de asemenea și în multe alte situații, când vei vrea să folosești sistemul HMRC, cont bancar și așa mai departe, folosește o adresă și introdu-o peste tot prin sistem. Ei vor vedea mai ușor informațiile despre tine. Deci la această întrebare dăm click pe butonul Yes și în această căsuță introducem adresa de e-mail. Sistemul menționează aici că te vor contacta doar în legătură cu National Insurance Number-ul tău. Continuăm. Dacă avem întrebări în legătură cu aplicația ta, putem să te sunăm. Dacă ești o persoană care vorbești limba engleză și te poți descurca așa că de cât, poți să apeși butonul Da și să introduci aici numărul de telefon la care poți fi sunat. Dacă nu vorbești limba engleză și așa mai departe, bifezi a doua variantă și ei te informează aici că dacă au nevoie de anumite chestii de discutat cu tine, îți vor trimite o scrisoare. Și acest lucru s-ar putea să însemne că aplicația va dura mai mult. Bun, continuăm. Verificarea răspunsurilor înainte de trimiterea aplicației. Verifici toate informațiile de aici și te asiguri că sunt corecte, numele, data nașterii, tot. Asigură-te, verifică de 2-3 ori răspunsul și asigură-te că totul este ok. Dacă ceva este greșit, apasă butonul din dreapta Change. Dacă totul este corect, mergem în partea de jos și avem aici ceva informații importante și spune așa că înțeleg că dacă în mod conștient oferi informații care nu sunt corecte sau incomplete, s-ar putea să fiu urmărit penal sau să dau socoteală prin alte acțiuni probabil. Prin trimiterea acestei aplicații confirm că, prin cele mai bune cunoștințe ale mele, detaliile și evidențele pe care le-am oferit sunt corecte și complete. Și prin bifarea acestei căsuțe confirm că ai citit și ai înțeles informațiile de pe această pagină. Și apăsăm butonul verde Accept și trimit. Eu, desigur că nu o să trimit formularul acesta pentru că am deja un National Insurance Number. Atenție, pentru că unii dintre voi s-ar putea să fiți informați, da, prin e-mail și să vă pună să vă dovediți identitatea, să intrați pe un anumit site sau să descărcați o anumită aplicație. Dacă întâmpinați anumiți pași la care nu vă descurcați singuri și aveți nevoie de ajutor, vă aștept în grupul meu de pe Facebook. L-am creat special pentru discuții despre acte în UK, ajutor reciproc în privința actelor și nimic mai mult. Suntem români cu bun simț și nu tolerăm limbajul vulgar, jignirile, înjurăturile, miștocărelile și așa mai departe. Suntem niște români care discutăm strict despre acte în UK. Mai am multe subiecte să
îți arăt, am discutat deja foarte multe, dar încă mai am să postez. Dacă nu te-ai abonat încă la acest canal de YouTube, fă-o chiar acum, apasă butonul like, abonează-te, pornește notificările, este gratuit și vei primi și tu o notificare de fiecare dată când voi posta un nou videoclip despre viața în această țară, Anglia, Marea Britanie, UK, cum vrei tu să îi spui. Eu îți doresc mult succes în tot ceea ce faci și nu uita, succesul nu este ceva ce apare printr-o simplă urare, ci succesul este ceva ce apare în urma acțiunilor noastre din fiecare zi.